Bună ziua, dragii mei! Iată că a sosit momentul să tundem gazonul, dar la un mod mai profesional. Nu de alta, dar am semănat un gazon care arată chiar bine și cu cât ne facem munca mai ușoară, cu atât mai bine. Așadar, astăzi a venit timpul să vă prezint noua achiziție. Noua achiziție este o mașină de tuns iarba de la Stihl. Modelul este RM248T. Da? Aici se vede modelul. Dăm și folia jos. Bun. Punem aici. Modelul vine de la 48 de centimetri lățimea de tundere. Să începem cu prezentarea ei. Deci aici îi punem benzină, da? Clasic. Momentan logică nu are benzină. Atenție, nu are nici ulei. Uleiul se pune în această zonă. O să aveți nevoie de o pâlnie. Aici este joja. Da? Se desfiletează. Pe jojă se vede clar minimul și maximul. Minim, maxim. Da? Punem până la maxim. Asta o să o luăm de aici deocamdată, că nu mai avem nevoie de ea, că știm deja că nu are ulei. Și atunci să începem cu începutul. Dacă aceasta este mașina de tuns de la Stihl, foarte interesant la această mașină, haideți să-i luăm prima dată coșul jos, da? De aici se dă jos coșul. Și foarte interesant la această mașină este faptul că are un singur mâner. Deci are un singur mâner tocmai pentru a ne fi foarte ușor să scoatem coșul, că ați văzut ce greu este să scoateți coșul la celelalte mașini, genul acesta de mașină, da? Care o vedeți aici, da? Tot timpul ne lovim de mânerul acesta, da? Păi ne chinuim cu coșul ăsta. La această mașină este mult mai ușor de făcut lucrul ăsta, având în vedere că are acest decupaj. Bun, un lucru foarte interesant la mașina aceasta este că odată pliat acest mâner, aici vedeți că are un plastic. Oare de ce credeți că l-au pus aici? Nici eu n-am știut, dar am aflat. Tocmai pentru a putea face acest lucru cu mașina. De ce facem noi acest lucru cu mașina? Păi uitați ce ușor avem acces la partea de cuțit, da? Și cu ocazia asta vedeți și cuțitul, care e foarte ascuțit, că e nou-nouț. Când vreți să schimbați sau să ascuțiți acest cuțit, pur și simplu trebuie să desfaceți acest șurub de aici, o blocați cu o bucată de lemn, nu alte minuni, da? Un lemn, desfaceți de aici, ați luat cuțitul jos, l-ați ascuțit. Și apropo de ascuțire, că am ajuns la faza cu ascuțirea, folosiți o pânză de flex gen șmirgăl, da? Cu așa ceva ascuțiți. Nu vă puneți cu alte minuni că stricați lama. Bun, că tot vorbeam de ulei, acesta este modelul de ulei care trebuie să-l folosiți, 10W30, eu am luat exact de la Stihl, 600 de ml. Dacă intră 600, intră, nu intră, vedem pe jojă. Bun, cam asta ar fi partea de, este din tablă, da? Frumos vopsită, tot ce trebuie. Aici este partea de tracțiune, este o mașină autotractată. Să o punem acum în poziția aceasta și de aici, din zona aceasta, aveți o clapetă, dați de ea în jos și automat se mișcă acest braț, da? Brațul acesta are două poziții, tot de aici îi dați în partea de jos și ați mai coborât un pic brațul, da? Se autoblochează, vreți mai sus, da? Bun. Ce ar mai fi de văzut? Da? Hai să vedem aici. Aici în partea asta are compartimentul pe unde poate să scoate iarba afară. Acest compartiment, că tot ajungem la el, haideți să vedem ce e aici. În acest coș mi-au pus ei toate minunile.
pe lângă manual, o să vă arăt și manualul. Da? Așa că am ajuns la coș, da? Acesta e coșul, un coș frumos de plastic. Foarte interesant la coșul ăsta este că poate să se golească dintr-un foc, cum se spune, da? Împingem această manetă și l-ați golit ușor, da? Click înapoi, vedem cât ține minunea asta. Cealaltă trebuia să scuturi de ea, nu mai știai când să gata ce înăuntru. Mai are un lucru foarte interesant, în zona asta, vedeți clapeta asta, când coșul este plin, ei se jură că această clapetă se ridică. O să vedem. În rest, coș de plastic, nu ruginește. Revenim aici. Acest dispozitiv, în cazul în care vreți să evacuați iarba prin lateral, da? Cum faceți evacuarea asta? Acesta este celălalt dispozitiv. Dispozitivul de mulcire, da? Există varianta să-l puneți. Mai o chestie interesantă, atenție, are aici o treabă care în momentul când îl montați, de fapt haideți să-l și montăm să vedeți cum arată. Da? El se montează aici. Gata, este montat, da? Când vreți să-l scoateți, cu o mână de aici, apăsați un pic în sus de această clapetă și iasă foarte ușor. Deci, din punctul meu de vedere, dacă vreți să mulciți gazonul, folosiți, gata, am montat, folosiți dispozitivul de mulcire și gazonul mărunțește și rămâne pe loc, fiind îngrășământ adică gazonul tăiat. Rămâne pe loc aici și rămâne ca și îngrășământ. Acum, asta de aici se montează exact în felul acesta, foarte ușor. O clapetă pentru ca să scoată toată iarba în lateral. Dacă vreți să îl folosiți fără coș, da? Să zicem că aveți dita mai tarlaua de tuns și nu vreți să le adunați în coș. Apăsați aici, scoatem asta și cam asta este dispozitivul de evacuare pe lateral a ierbii. Ok, noi nu o să folosim nici acest dispozitiv și nici cel de mulcire, cel puțin deocamdată. Așadar, le vom scoate afară și le vom pune deoparte. Ce mai are mașina aceasta? Are 7 trepte. Aici sunt desenate cele 7 trepte de tundere, da? De la 20 de milimetri până la 200 parcă era, nu mai țin minte exact. Asta este acum distanța maximă, da? De tundere. De unde schimbăm partea asta? Aici, în zona aceasta, aveți o clapetă. Se și aude cum funcționează. Efectiv o lăsați în jos. Ia uite. Până jos de tot am lăsat-o aproape, da? Trageți în sus, vine în sus, da? O lăsăm deocamdată în sus. Bun. Alte lucruri ce mai are. De aici, evident, în momentul când trageți sfoara pentru pornirea motorului, care bineînțeles se agață în această zonă, da? Trebuie să apăsați această manetă ca să pornească mașina. Cealaltă manetă este tracțiunea. Vreți să plecați cu mașina de pe loc, apăsați tracțiunea, pleacă singură. Bun, cam așa ceva. Ce a mai rămas de spus? Da, zgomotul. Zgomotul, ei spun că este de 96 decibeli. O să-l și măsurăm de curiozitate. Din ce am văzut, cam aproape toate mașinile sunt cam la 96 de decibeli. În rest, un design frumos. Motorul, nu știu acum ce fel de motor. Aici scrie Made in Austria pe această mașină. Trebuie să vedem exact ce scrie în manual. Cu ocazia asta poate să luăm și manualul să vi-l arăt. Deci sunt două manuale. Unul este exclusiv pentru motor. Aici ne spune
dacă este asta, eu am luat-o pe ultima mașină ce am găsit-o, deci n-aș putea spune 100% că e acesta, de la această mașină, dar probabil că este EVC 205, probabil serie de motor, pentru că n-am văzut să scrie nicăieri ce fel de motor este. Poate că în comentarii o să-mi spuneți dumneavoastră, care, bineînțeles, comentariile dumneavoastră ajută pe toată comunitatea, nu e o problemă, eu sunt de acord cu comentariile. Bun, aici spune o grămadă de chestii legate despre motor, și anume ce v-am arătat eu mai devreme, cu uleiul, cu benzina, și aici este filtrul de aer, care nu vi l-am arătat încă. Da? Deci de la clapeta aceasta deschideți și aici aveți doi bureței. Da? Cam așa arată. Bureței ăștia, eu acum nu o să mai fac, în mod normal îi îmbimbați într-un ulei și îi strângeți bine să iasă uleiul din ei și așa se montează, pentru o eficiență mai bună. Eu deocamdată, având în vedere că este doar varianta demo, oricum nu o să tund iarba decât să vă arăt un pic cum merge, nu o să pun uleiul ăla respectiv acolo, dar va trebui să o pornim, evident. Așa, ca să ajungem la celălalt manual, și de asta vă și spun că nu sunt foarte sigur că este ce trebuie. Aici spune într-adevăr 248 3T și 253 3T, 253 fiind doar lățimea mai mare, în rest specificațiile sunt identice, motorul este identic. Bun, aici ne arată evident cam tot ce v-am descris eu aici, nu trebuie să vă mai arăt acum manualul, așadar o să-l punem deoparte. Bun, ok, să vedem altceva, nu știu dacă am mai uitat ceva, să vă spun. Văd că aici spune un OHV, da, aici e de benzină, aici e bujia, da, asta este bujia, este montată, ok, evacuarea, cam asta ar fi de spus. Acum să-i facem alimentarea cu ulei, nefiind ulei. Eu am găsit o pâlnie, cred că de jucărie, dumneavoastră găsiți ce vreți dumneavoastră, și cu un furtunel. De ce spun asta? Pentru că aici este foarte greu să bagi uleiul, n-ai cum să-l bagi decât cu o pâlnie și cu un furtun. Deci o să-i scoatem joja, o să îi punem uleiul. Nu-l porniți fără ulei. Ok. Uleiul nou năuț, ca să mă chinui eu cu el. Iată, uite. Așa. Bun, o să adunăm din gazon după aceea. Să-i punem furtunelul și să începem să-i turnăm ulei. Hai, vedem, poate se duce, poate nu se duce. Hai, ce pâlnie mică am. O să dureze o veșnicie până se duce. Da. Încet și sigur. Da, se duce, se vede. Deci o să trebuiască să-l băgăm probabil aproape tot 600 de mililitri. Oricum aici are o gradație. O să turnăm până undeva la 200-150 să mai rămână, verificăm cu joja. Dacă dumneavoastră aveți o pâlnie mai mare, o să funcționeze mai repede. Eu asta am găsit-o. Asta o folosesc. Uleiul este unul destul de subțire, de 10W30. Probabil se poate folosi și 15W30. Cred că am văzut că scrie în carte. Deci nu este nimic greșit. Ulei de mașină de tuns să fie, de tuns iarba.
Deja jumătate am băgat. Ce să vă mai spun? E clar, ca și elemente de siguranță, nu tundeți iarba și să aveți prin iarbă tot soiul de chestii, eu știu, bucăți de rădăcină, de exemplu. Eu am reușit să stric prima mașină de tuns iarba de la Makita. Nu am văzut un ciot, cum a fost tăiat un copac, am fost lamele mai jos. Când am dat în el, direct s-a spart blocul motor. Deci, cu alte cuvinte, totdeauna când vă apucați de o lucrare unde nu o cunoașteți, inspectați bine gazonul, mă rog, iarba, ce tundeți dumneavoastră, pentru că poate să fie tot soiul de chestii, poate să fie, eu știu, o bucată de fier sau alte minuni acolo în gazon aruncată, o greblă, o temir ce. Nu le vezi că iarba este mare, mergi ca erou să tunzi și cu ocazia asta numai bine poți să strici o mașină care, apropo de prețul a fost unul bunicel, zic eu. Am prins ceva ofertă, 2200 pe acolo, 2300, nu mai știu cât. N-are rost să vă spun de unde am luat-o, că probabil nu o mai găsiți, dar o să vă las un link în descriere de unde se poate achiziționa. Ele se găsesc pe EMAG fără probleme, ca să-i fac reclamă la EMAG, ce să vezi. Nu mi-au dat nimica, dar cine știe, poate intrăm într-o colaborare. Da, am ajuns pe la 150, cred că ar fi momentul să verificăm cu joja ce nivel avem. Să punem asta bine și să nu se verse. După aia stricăm gazonul. Da, bun. Pare că s-a dus tot. Haideți să vedem pe jojă dacă se vede ceva. Pe un loc drept faceți operațiunea asta. Și apropo de operațiunea asta, că o să vedeți la un moment dat va trebui să goliți uleiul. Ce să vezi? Tot pe aici se golește uleiul, da? Deci încălziți mașina, o lăsați puțin, acum nu puneți mâna pe elementele fierbinte, trebuie înclinată, că tot pe aici unde se bagă uleiul, tot pe aici îl scoateți. Nu are niciun fel de, să nu căutați niciun fel de turubel de minune prin care să se golească uleiul, că nu are. Da? Din ce văd eu, cam ar fi. Cam ar fi. O să mai completăm după aceea, dacă e cazul. Facem o mică demonstrație, o să o las pe un loc drept. Și deci eu ce am pus acum a fost un bidon de 600 ml, din care a mai rămas încă cam 150. Dar v-am spus prima dată, ar trebui să fie pe un loc super drept, ok. Ștergeți joja și după aceea o să mai vedem. Asta o să fac și eu, dar mai încolo. Cel mai important lucru, benzina. Fără benzină n-a să funcționeze mașina asta. Să-i băgăm noi niște benzină. Așa. Benzină normală. Eu vedem, sper că nu dau și pe lângă. Sunt curios să văd cât de repede amorsează și funcționează, fiind nouă. Bun, nu-i chiar plin de tot, dar este ok. Capacul, din ce văd, nu are garnituri. Sperăm că o fi ce trebuie. L-am strâns bine. Și să vedem ce face această mașină. Bun, i-am scos, da, mulcirea. Să punem coșul. I-am pus uleiul, să nu uitați de ulei, evident. Ok, păi ce ne mai rămâne să facem? Stragem de această manetă, nu, de cealaltă manetă, da, de aceasta. Asta este pentru
deplasare, că aici oricum vă arată și un desen foarte clar, nu trebuie să vă faceți griji, dacă vă uitați pe ea spune clar că de această manetă se trage aici, da? Se trage după aceea pasul 2 și acesta este pasul 3 în cazul în care vreți să plece mașina. Bun, deci o să tragem maneta asta, o să-i punem cam așa trebuie să arate, ia să vedem. A pornit din prima. Hai un pic aici, ține un pic de asta. Cam așa se aude zgomotul din apropiere, da? Deci, putem să o oprim deocamdată. Cam acesta a fost zgomotul, undeva 90 de decibeli. Ei zic că merge până la 96 decibeli. Nu au fi nici ăsta calibrat, dar acesta l-am eu pentru măsura decibelii. Ok, păi hai să vedem într-o primă fază dacă mai pornește a doua oară. Ar trebui să pornească. Și să vedem dacă funcționează partea de... Ia uite-l, mă! O, dar ce fuge! Da, acesta este mersul în gol, cam așa arată. Fuge de jar mănâncă, zici că e iepure. Este destul de ușor de mutat, de plimbat. Ce-i drept, la vreo 30 de kg cât are, nu vă recomand pe gazon proaspăt. Asta nu e gazon proaspăt, ăsta are un an. Deci când aveți gazon proaspăt, tundeți cu o mașină electrică ușoară, nu cu așa ceva. Asta are vreo 30 de kg, că n-am spus nimic de kilograme. Eu o să mă bag aici un pic să vedem cum funcționează. Evident, va trebui să-i coborâm un pic nivelul. Aici, din păcate, nu are un indicator clar de nivel. Dacă vă orientați și dumneavoastră, că nu vă place cât tundeți de jos. Și haideți să mergem să vedem ce știe să facă. Da? E cam joasă din ce văd eu. Uite că deja am o dâlmă de pământ, așadar o să o ridicăm mai sus. Așa să zicem. Ba da, uite. Uite că are un indicator aici, acum am văzut. Hai să-l vezi pe partea asta la altă. Ziceam că n-are, dar aici e indicatorul și această, eu știu cum să-i spunem, de aici vă arată la cât se duce, da? De la 1 până la 7. Eu o să merg undeva pe așa un 6, 5 jumate e bun, să zicem deocamdată. Terenul acesta nefiind unul foarte drept. Așa, ia să-i dăm noi cheie. Da, cred că putem merge mai jos cu ea. Liniștit mai jos. O să mergem chiar la un 2. Așa, un 3,5 să zicem. Să vedem ce știm. Ia uite mă, că nu vrea. Așa. Vă jucați cu ea realmente. Apa, am oprit-o eu din greșeală. Nu s-o obișnuit cu ea încă.
interesant. Asta e ridicat. După calculele lor, nu este, vedeți că se lasă în jos. Dar haideți să vedem totuși ce am colectat, că eu sunt curios. Da? Ia uite ce. Da? Deci este bine. Bun, n-are rost să vă arăt mai departe. Ați văzut că face treabă bună, merge foarte, foarte ușor. Nu trebuie să vă faceți griji, zgomotul este unul ok. Ce nu-mi place este că aici îmi curge benzina. Cum am spus, probabil cineva o fi umblat nefiind chiar din cutie mașina. Nu m-ar mira să-i fi șterpelit garnitura. Va trebui să-i caut eu una. Nu poate să rămână așa. În rest, o mașină bună care ar trebui să vă țină mult și bine. Nu este nici pe departe ce mai am eu pe canal. Știți că am Steinhaus-ul și un Makita. Makita e ce trebuie. Nu am ce să zic. A făcut treabă Makita. Cealaltă am stricat-o prima. Asta e. Nu faceți ca mine. Bine, păi ce să vă spun, spor la treabă, mulțumesc frumos și nu uitați, big like, subscribe, abonare, clopoței, distribuiți canalul, să fim cât mai mulți, să eu vă aduc informații cât pot eu de multe. Mulțumesc frumos, la revedere!